Din perspectivă evoluționară, narcisismul putea fi util. Un individ încrezător și carismatic putea atrage parteneri, conduce un grup și asigura supraviețuirea. Într-o lume nesigură, aroganța putea fi văzută ca un semn de putere. Narcisismul era, în felul său, o strategie de succes. Imaginează două persoane. Persoana A se laudă constant cu realizările, dar atunci când un prieten are o problemă se oprește, îl ascultă și chiar sprijină. Persoana 2, B, se laudă la fel de mult, dar când prietenul are o problemă, schimbă imediat subiectul și revine la el însuși. Care dintre ele are mai multe șanse să fie doar un stil narcisic și care să indice tulburarea narcisică de personalitate? Gândește-te! Persoana A, stil narcisic, validare dar cu empatie și relații funcționale. Persoana B, posibil tulburare narcisică de personalitate. În acest video vorbim despre tulburarea narcisică de personalitate și despre stilul narcisic, două concepte asemănătoare la prima vedere, dar fundamental diferite. Tulburarea narcisică face parte din clusterul B, tulburări de personalitate caracterizate prin emoționalitate intensă, dramă și relații haotice. Stilul narcisic nu este o tulburare clinică, ci doar o trăsătură de personalitate. Tulburarea narcisică. Pentru diagnostic trebuie îndeplinite cel puțin 5 dintre următoarele criterii: simț grandios al propriei importanțe, preocupare de fantezii de succes, putere, frumusețe sau iubire ideală. Crede că este special și unic, că doar persoane de statut înalt îl pot înțelege. Necesită admirație excesivă, sentiment de drept, așteptări nerezonabile de tratament special, exploatator în relații, lipsă de empatie, invidie față de alții sau convingerea că alții îl invidiază, comportamente arogante și îngânfate. Stilul narcisic. Persoana poate fi încrezătoare și orientată spre succes. Îi place validarea să fie apreciată, dar nu are lipsă profundă de empatie sau exploatarea celorlalți ca în tulburarea narcisică. Poate fi percepută ca vanitoasă, dar menține relații funcționale și stabile. Caz clinic: tulburarea narcisică. Mihai, 38 de ani, exagerează constant realizările sale, caută admirație, dar când nu o primește devine furios și disprețuitor. Folosește oamenii doar pentru avantaj personal și nu își asumă lipsa de empatie. Stilul narcisic. Andreea, 29 de ani, adoră să fie în centrul atenției, îi place să primească aprecieri pentru cariera ei, dar își susține prietenii și are empatie când aceștia trec prin greu. Pare vanitoasă, dar nu exploatează și nu rănește intenționat. Tulburarea narcisică este un pattern rigid, stabil, cu impact negativ asupra vieții și relațiilor, în timp ce stilul narcisic reprezintă trăsături de personalitate uneori enervante, dar fără să devină clinic problematice. Diferența esențială este lipsa de empatie și severitatea impactului asupra relațiilor.